Zâmbetul. În cartea Micul Prinț, Saint-Exupéry povestește despre eliberarea sa miraculoasă din timpul războiului civil din Spania. Deși numele eroului este altul, cei mai mulți cred că este vorba de însuși autorul. Deoarece și el a fost pilot și a murit chiar în războiul împotriva lui Hitler. Luat prizonier, pilotul își aștepta execuția. De regulă, piloții capturați erau împușcați fără nicio judecată. Umbla disperat prin celula rece a închisorii. Căutând înfrigurat prin buzunare, a găsit o țigară, pe care cu greu o putu duce la gură din pricina tremuratului mâinilor. Nu avea cu ce să și-o aprindă, s-a uitat printre gratii la soldatul înarmat care îl păzea. Soldatul evita să-l privească în față. Probabil vedea în el doar un cadavru. I-a cerut un foc. Cu pași șovăielnici, soldatul s-a apropiat de gratii. În timp ce aprinse un chibrit, ochii i se ridicară de jos. În acel moment, pilotul i-a zâmbit. Nu știa de ce. Poate din pricina nervilor care îi cedaseră, sau poate că atunci când te apropii de cineva, nu poți să nu-i zâmbești. I-a zâmbit. În secunda aceea, ceva ca un arc electric străbătu distanța dintre inimile celor doi. Zâmbetul omului încarcerat genera instantaneu un zâmbet pe fața crispată și sumbră a soldatului. A rămas aproape de gratii privind pilotul în ochi. Ai copii? A întrebat soldatul deodată. Da, domnule, a răspuns pilotul căutând în portofel fotografia copiilor săi. Apoi, soldatul scoase și el fotografia familiei sale și o arătă prizonierului în timp ce îi povestea despre planurile sale cu privire la fiecare dintre copiii săi. Pe fața pilotului se scurgeau și roaie de lacrimi când îi spuse soldatului că, din păcate, el nu mai crede să-și mai vadă familia vreodată. A început să plângă și soldatul. Deodată, fără niciun cuvânt, paznicul scoase cheile și descuie poarta de fer a celulei și îl conduse pe pilot afară din închisoare. Pe căi îndortocheate, numai de soldat cunoscute, prin pădurea din apropiere, soldatul scoase afară prizonierul și apoi, după ce i-a arătat drumul libertății, se întoarse fără niciun cuvânt spre oraș. O viață salvată de un zâmbet.